Acum tu ce crezi, că-ți dau mult? Uite așa, o bucățică mică. Cât te lasă inima? Să văd că am câtă inima ai. Hai, uite, eu un colț, tu un colț. Este bine condimentată, aromată și super gustoasă această șuncă de soia. Vă salut cu mare drag și sunt tare bucuroasă că sunteți din nou cu mine în bucătărie. Eu sunt Abi și astăzi vom pregăti o rețetă vegetariană foarte gustoasă. În fiecare zi, multe persoane noi descoperă canalul nostru. Dacă ești unul dintre ei și vei urmări rețeta până la capăt, nu uita să apeși butonul de abonare. Apasă acum butonul de like, iar dacă până la sfârșit nu te-am convins, ți-l poți lua înapoi. Preparatul pe care urmează să vi-l prezint astăzi îmi este imposibil să-l uit, pentru că o bună prietenă, Mihaela, ni l-a pregătit pentru masa de nuntă și a fost excepțional. Este o rețetă care pentru mine vine cu multe amintiri frumoase, așa că îi dăm drumul la treabă ca să vedeți și voi cum pregătesc eu șunca de soia. Pentru această rețetă am folosit 200 g cuburi de soia, 200 g cașcaval afumat, o căpățână de usturoi, condimente după gust, vegeta, cimbru, boia de ardei dulce, sare și piper, rădăcinoase, ceapă, usturoi, țelină, morcov, păstârnac și ardei. Curățăm legumele, după care le așezăm într-un vas cu apă curată. Pentru ca la final să avem un preparat cât mai delicios, este foarte important rolul acestor legume. Cât mai multe rădăcinoase este super. Pentru că acestea dau gust cuburilor de soia. Mergem la chiuvetă să spălăm legumele. În apa care clocotește, adăugăm legumele. Le lăsăm să fiarbă pentru 10 minute. După cele 10 minute, adăugăm cuburile de soia și condimentele. Și lăsăm iarăși la fiert 20 de minute. Aproximativ. Dacă nu sunt fierte, mai lăsăm puțin. După timpul de fierbere, scoatem cu grijă cuburile de soia fierte într-o sită și le lăsăm la scurs complet. Iar când se răcesc, trebuie să le stoarcem foarte bine, să nu mai aibă apă deloc în ele. Pentru ca să se răcească mai repede, eu am să le transfer pe un platou mai întins, că altfel vom sta foarte mult. Când cuburile s-au răcit, v-am spus că trebuie să le stoarcem foarte bine. Urmează o parte mai neplăcută, le luăm cu mâna și le stoarcem foarte bine. Peste cuburile de soia fierte și stoarse, adăugăm cașcavalul afumat, ras pe răzătoarea mare, 5-6 grăunți trecuți prin presă, iar dacă mai este nevoie, condimentăm cu sare, piper, cimbru și boia afumată. Iar acum începem să frământăm. Pur și simplu frământăm cu mâna. Trebuie să obținem o compoziție bine legată. Pentru că nouă ne place această șuncă puțin condimentată, am să mai adaug foarte puțin din fiecare. Puțină boia de ardei afumată, puțin cimbru, puțin piper, foarte puțină sare. Atât. Și frământăm din nou. Așa cum v-am spus, la final trebuie să obținem o compoziție foarte bine legată. Dacă o strângem în mâini, aceasta nu se dezmembrează. Așa trebuie să arate. Așezăm toată compoziția pe o hârtie de copt cu aluminiu. Pe o parte are aluminiu, iar pe o parte are hârtie de copt. Îmi este ușor așa pentru că o pot modela foarte ușor și o pot strânge foarte bine. Strângem foarte bine toată compoziția și rulăm totul cât mai bine strâns.
Strângem foarte bine capetele. Dacă folosim numai hârtie de copt, aceasta nu va rămâne așa strânsă, cum am procedat cu folia aceasta, care are și aluminiu pe deasupra. Dacă folosim numai staniol, atunci este ok. Dacă folosiți numai hârtie de copt, trebuie să o înfășurați la final și în folie de staniol, ca să vă rămână foarte bine strâns. Închidem bine capetele. Și așezăm sulul nostru într-o tavă pentru chec. Punem la cuptorul preîncălzit la 200 de grade Celsius la programul cu căldură sus și jos pentru aproximativ 30-40 de minute. Nu prea am ce să vă arăt, pentru că deocamdată trebuie să lăsăm la răcit complet în tavă, după care cel mai bine ar fi să păstrăm 2-3 ore la frigider înainte de a tăia. Când am scos șunca din tavă, am mai învelit sulul acesta în câteva straturi de staniol. Și am strâns foarte bine, pentru că la copt ea se mai desface puțin. Aici este partea care a fost jos și s-a copt mai mult. Dar atunci când eu l-am rulat, când l-am scos și l-am tot rulat în staniol, s-a schimbat partea de jos. Acum este într-o parte, dar nu-i nimic. A stat câteva ore la frigider și se taie perfect. Uite ce bine arată. Arată foarte, foarte, foarte bine. Și de mirosit miroase foarte bine. Hai să-ți mai arăt câteva feliuțe. Cât de frumoase sunt. Am așezat eu mai înainte puțin un platou aici, ca să le și aranjăm acolo frumos. Iar eu gust colțul? Jumate cu mine. Acum tu ce crezi, că-ți dau mult? Uite așa, o bucățică mică. Cât te lasă inima? Să văd că am câtă inima ai. Hai, uite, eu un colț, tu un colț. Perfectă la gust. Este bine condimentată, aromată și super gustoasă această șuncă de soia. Hai, mai vrei o bucățică? Hai, fie încă o bucățică. Dar nu-ți mai dau. Mănâncă de acolo. Nu. Dragii mei, sper să încercați și voi această rețetă super simplă și de efect. Poate că ați văzut că am tăiat pe un tocător special. Într-adevăr, este foarte, foarte special, pentru că l-am primit de la o persoană specială. Îi mulțumesc Denisei încă o dată pentru acest tocător superb, în care mi-a inscripționat frumos aici Habib Blejan. Mulțumesc, Deni! Sper că v-am convins că este o rețetă ușoară și la îndemână pentru oricine. Mulțumesc celor care ați privit până la sfârșit, sper că nu v-ați luat like-ul înapoi, iar dacă v-a plăcut, distribuiți acest video celor care preferă un preparat vegetarian foarte gustos. Încă ceva, șunca de soia are alt gust atunci când o pregătești cu plăcere și o savurezi cu cei dragi. Vă doresc să aveți parte de multă bucurie și spor în bucătărie. La revedere!